Dar să zice că într-o zi, mai frate, un grup de poli masculau au întâlnit în calea lor un grup de pizzi cu coane și cum erau ele dorite, ar fi vrut să fie dorite și ca un stor de rândunele s-au năpustit odată în ele, intrând în pizdele sarmane, ca furculițele în sarmale, și a început ca în povești futai de la Mărășești. Să fi văzut mai futai, mai frate, ca în vesul lui Coșbuc, zburau păduchilați în vânt și sculamentul pe pământ, iar șancurul să vă cărea, dar nimeni nu mai asculta. Dacă ascultai de îndepărtare, te înfiora de atâta jale, urla ca lupi în pădure, țipa ca merla în colivie, așa futai, nu o să mai fie la Mărășești. Atâta sânge mult și a curs, erau vergini, încât nu e vreme de spus și în sângele ce se scurgea o sfântă pulă s-a necat. Un escradon de puli goale au asistat la mormântare, a fost un doliu foarte mare și multă jale între cucoane, dar dacă n-a fost să o bage în groapă, s-a ridicat pula cea moarte cu ochii fix pe escradon și dădea ordine. Cât păr la pis de voi aveți de atâtea ori, să vă futiți, iar drăgălașul de lindic să crească mare și voinic, iar noi să-l mai futem un pic la dungă și la capul gol, pe rog o jână sau covor, să fuți mereu ca un divor, să fuți până rămânichior. Căci așa ne-a blestemat străbunea, de atunci futem întotdeauna, vom fute și pe viitor ca să sporim acest popor. Bravo! Bravo!